cred că în ultimii 30 de ani am pierdut foarte mult și gândiți-vă când mergem în Europa de vest și ne întâlnim tot timpul cu exemple de genul un business de 80 de ani, o pensiune de 500 de ani. Aceste lucruri cred că sunt baza oricărei societăți, oricărei națiuni, durabilitatea, continuarea proiectelor, continuarea valorilor care ne caracterizează. Cred, am pierdut foarte mult. Astăzi eu reprezint sportul românesc și din păcate astăzi ne aflăm într-o situație destul de mărginașă în lumea sportului internațional. Amintiți-vă de sportul românesc în anii 80, 70, 60, 50. Unde eram, unde ne poziționam la nivelul pe plan internațional. Îmi place foarte mult această strategie România durabilă și acesta este și proiectul nostru cel mai important, strategia națională pentru sport. Cred că trebuie să readucem valoarea sportului românesc acolo unde își are locul. Nu este imposibil. Probabil va dura câțiva ani, dar cu siguranță cu o strategie bine definită și cu o siguranță dat sportivilor și motivarea oamenilor, experților în acest domeniu, cu siguranță putem să ajungem acolo unde am fost și poate putem să spunem că, într-adevăr, gimnastica noastră, cu câțiva ani lipsă sau canotajul nostru cu câțiva ani lipsă este acolo unde a fost acum 20-30 de ani. Acesta este menirea noastră. Mi-am asumat-o întreaga când am acceptat această funcție. Am încredere și în contextul politic actual că se va remedia toate problemele și va fi un punct de sprijin. Strategia națională și sportul trebuie să devină o prioritate în România. Nu ceva marginaș, ceva de ultimă prioritate. Trebuie să fie prioritate, o prioritate pentru copiii noștri, pentru familiile noastre, că în afară de faptul că nu mai avem rezultate internaționale pe care îl vedem la televizor, dar sunt foarte multe efecte directe asupra familiilor, asupra copiilor. Copii obezi, familii care se destramă, fără motivație, fără ambiții și acest lucru ne creează, ne ajută să devenim mai puternici și mai solidari.